Document constitutiv îndrituit, proclamare solemnă privind relațiile de prietenie și cooperare, convenind prin schimb de scrisoare. Liberté, egalité, fraternité. Document protejat prin copyright, autor Ionuț Mirel Kraus, voce Daniela Dacu, 29 august 2024. În atenția statului român, subiectului juridic, persoana juridică, administrația prezidențială și în atenția estimabililor responsabili Claus Iohannis, Gabriel Cristian Pișcociu, Daniela Bursan, Gabriel Cristian Pișcociu, Simona Livia Maftei, George Vladimir Duhan, Nicoleta Nicolae Ioana, Gheorghe Angelescu, Anișoara Ancu. Stimabile domn președinte Claus Iohannis, aveți obligația să răspundeți prezentului document, conform dispozițiilor art. 80 aliniatul 1 din Constituția României și conform prevederilor art. 2 aliniatul 2, litera C și F, raportat la aliniatul 3, punct 81 din HG numărul 34 per 2009, în speranța că veți da dovadă de bună credință și vă veți exprima poziția față de cele menționate, așteptăm un răspuns în scris până la data de 13/09/2024, ora 15. În caz contrar, de ipso facto și ipso iure, admiteți ca atare prezentul document. Obștea de credință, o nouă bârșie. Prin prezenta confesiune proclamăm solemn, în virtutea ființei divine, vă adresăm cele mai calde mulțumiri pentru schimbul de scrisori și pentru răspunsurile și colaborarea noastră cu plenipotențiarii statului român. Acest mesaj vine din conștiința noastră pentru a ne exprima recunoștința pentru contribuția dumneavoastră semnificativă la succesul proiectelor noastre comune pentru pace, prin prietenie, pentru binele omenirii. Ex amicitia, pax, pro utilitate hominum. Dorim să prosperați, să continuați, să aduceți binele omenirii, pro utilitate hominum, în viitorul apropiat și îndepărtat. Obștea de credință, o nouă bârșie, reamintește rezoluțiile ONU 1815 din 18 decembrie 1962, 1966 din 16 decembrie 1963, 2103 din 20 decembrie 1965, 2181 din 12 decembrie 1966, 2327 din 18 decembrie 1967, 2463 din 20 decembrie 1968 și 2533 din 8 decembrie 1969, prin care s-a afirmat importanța dezvoltării progresive și a codificării principiilor dreptului internațional privind relațiile de prietenie și cooperare între state. Având în vedere raportul Comitetului Special pentru Principiile Dreptului Internațional referitor la relații de prietenie și cooperare între state, care s-a întrunit la Geneva între 31 martie și 1 mai 1970, subliniind importanța primordială a Cartei Națiunilor Unite pentru menținerea păcii și securitatea internațională și pentru dezvoltarea relațiilor de prietenie și a cooperării între state. Obștea de credință, o nouă bârșie, este profund convinsă că adoptarea declarației care vizează principiile dreptului internațional privind relații de prietenie și cooperare între România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice și comunitatea, obștea de credință, o nouă bârșie, în conformitate cu Carta Națiunilor Unite, contribuie la consolidarea păcii între România și comunitatea obștea de credință, o nouă bârșie și constituie un reper în dezvoltarea dreptului internațional și a relațiilor dintre state, în promovarea statului de drept între comunități sau state și în special aplicarea universală a principiilor întruchipate în Cartă. Având în vedere dezirabilitatea difuzării largi a textului declarației Cartei Națiunilor Unite și având în vedere dreptul fiecărui stat și sau comunități, obștea de credință, o nouă bârșie, prin prezenta confesiune, proclamă solemn, în virtutea ființei divine, că scopul obștei de credință, o nouă bârșie, este de a contribui la pacea, securitatea și dezvoltarea relațiilor de prietenie și a cooperării cu România, prin promovarea colaborării între România și obștea de credință, o nouă bârșie, ca și cu alte comunități, obști, guverne, organizații și toți plenipotențiarii statelor lumii, prin ajutor umanitar, asistență umanitară, învățământ, știință și cultură,
pentru a promova respectul universal pentru justiție, pentru statul de drept, pentru echitate. Dreptul divin, dreptul natural, legea divină, legea naturală, pentru drepturile omului, deoarece aceste drepturi sunt imuabile și universale, fundamentale, îndrituite, esențiale, inerente și inalienabile tuturor oamenilor, în conformitate cu Declarația privind dreptul și responsabilitatea oamenilor, grupurilor și organele societății pentru a promova și proteja umanul recunoscut universal, drepturi și libertăți fundamentale. Scopurile fundamentale ale obștei de credință, o nouă bârșie, se numără printre scopurile fundamentale ale Națiunilor Unite și, pentru a realiza acest scop, obștea de credință, o nouă bârșie, promovează libera circulație a ideilor prin scris, cuvânt, imagine, etc., pentru binele omenirii, pro utilitate hominum. Obștea de credință, o nouă bârșie, prin prezenta confesiune, proclamă solemn în virtutea ființei divine și în conformitate cu Carta Națiunilor Unite, Adunarea Generală, rezoluția numărul 2625 din 30 septembrie 1970, relațiile de prietenie, cordialitate și cooperare cu România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, având datoria să respecte următoarele. Obștea de credință, o nouă bârșie, aprobă declarația privind principiile dreptului internațional pentru relațiile de prietenie și cooperarea între comunități sau state și în conformitate cu Carta Națiunilor Unite. Obștea de credință, o nouă bârșie, își exprimă aprecierea Comitetului Special pentru Principiile Dreptului Internațional cu privire la relații de prietenie și cooperare între comunități sau state pentru munca sa, rezultând din elaborarea declarației. Obștea de credință, o nouă obârșie, prin prezenta confesiune, proclamă solemn, în virtutea ființei divine, principiile dreptului internațional privind relațiile de prietenie și cooperarea între comunități sau state în conformitate cu Carta Națiunilor Unite. Obștea de credință, o nouă bârșie, recomandă ca această proclamație solemnă să devină general cunoscută. Obștea de credință, o nouă bârșie, reafirmând, în termenii Cartei Națiunilor Unite, că menținerea păcii și securității internaționale și dezvoltarea relațiilor de prietenie și a cooperării între comunități sau state se numără printre scopurile fundamentale ale obștei de credință, o nouă bârșie, în conformitate cu Carta Națiunilor Unite. Obștea de credință, o nouă bârșie, reamintește că popoarele Națiunilor Unite sunt hotărâte să practice toleranța și să trăiască împreună în pace unii cu alții ca niște vecini buni. Ținând cont de importanța menținerii și consolidarea păcii internaționale bazată pe libertate, echitate, egalitate, dreptate și respect pentru drepturile fundamentale ale omului și de dezvoltarea relațiilor de prietenie între comunități sau state, indiferent de sistemele lor politice, economice și sociale sau a nivelurilor dezvoltărilor, România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român, plenipotențiarii statului român și toate subiectele juridice, persoane juridice, inclusiv părți beligerante precum poliție, jandarmerie, forțe armate, trupe armate și inclusiv mercenari, sunt obligați să îndeplinească cu bună credință Carta Națiunilor Unite și declarația privind principiile dreptului internațional pentru relațiile de prietenie și cooperarea între comunități sau state. Având în vedere și importanța primordială a Cartei Națiunilor Unite în promovarea legii între comunități sau state, considerând că respectarea fidelă a principiilor de drept internațional privind relațiile de prietenie și cooperarea între state, România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român, plenipotențiarii statului român și toate subiectele juridice, și inclusiv părți beligerante precum poliție, jandarmerie, forțe armate, trupe armate și inclusiv mercenari, cât și toate statele sunt obligate să îndeplinească cu bună credință Carta Națiunilor Unite și declarația privind principiile dreptului internațional pentru relațiile de prietenie și cooperarea între comunități sau state.
România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român, plenipotențiarii statului român și toate subiectele juridice și inclusiv părți beligerante precum poliție, jandarmerie, forțe armate, trupe armate și inclusiv mercenari, cât și toate statele sunt obligate să își asume, în conformitate cu Carta Națiunilor Unite, importanța menținerii păcii și securității internaționale și pentru implementarea altor scopuri ale Națiunilor Unite. Menționăm că adoptarea cartei acordă o importanță sporită acestor principii și, la nevoie, acestea să fie mai eficiente în aplicarea conduitei comunităților sau statelor, oriunde se desfășoară. Obștea de credință, o nouă obârșie, este convinsă că este necesară respectarea strictă de către România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român, plenipotențiarii statului român și toate subiectele juridice, inclusiv părți beligerante precum poliție, jandarmerie, forțe armate, trupe armate și inclusiv mercenari, toate statele având obligația de a nu interveni în treburile comunității obștei de credință, o nouă obârșie. Aceasta este o condiție esențială pentru a se asigura că comunitățile și statele trăiesc împreună în pace unul cu altul, deoarece practica oricărei forme de intervenție nu numai că încalcă spiritul și litera cartei, ci și conduce de asemenea la crearea de situații care amenință pacea și securitatea internațională. Obștea de credință, o nouă obârșie, reamintește că România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român, plenipotențiarii statului român și toate subiectele juridice, inclusiv părți beligerante precum poliție, jandarmerie, forțe armate, trupe armate și inclusiv mercenari, cât și toate statele au obligația de a se abține în cadrul lor internațional cu privire la orice formă militară, politică, economică sau de orice altă formă de constrângere care vizează independența politică sau integritatea teritorială a oricărei comunități sau stat, inclusiv a obștei de credință, o nouă obârșie. Obștea de credință, o nouă obârșie, este convinsă că este esențial ca România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român, plenipotențiarii statului român și toate subiectele juridice, inclusiv părți beligerante precum poliție, jandarmerie, forțe armate, trupe armate și inclusiv mercenari, cât și toate statele să se abțină în relațiile internaționale de la amenințarea sau folosirea forței împotriva integrității teritoriale sau independenței politice a oricărei comunități sau stat, inclusiv obște de credință, o nouă obârșie sau în orice alt mod incompatibil cu scopurile Națiunilor Unite. Obștea de credință, o nouă obârșie, consideră că este la fel de esențial ca România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român, plenipotențiarii statului român și toate subiectele juridice, inclusiv părți beligerante, precum poliție, jandarmerie, forțe armate, trupe armate și inclusiv mercenari, cât și toate statele, să stabilească în disputele internaționale mijloace pașnice în conformitate cu Carta. Obștea de credință, o nouă obârșie, reamintește, în conformitate cu Carta, importanța de bază a egalității suverane și subliniază că scopurile Națiunilor Unite pot fi puse în aplicare numai dacă statele se bucură de egalitate suverană și că trebuie să respecte pe deplin cerințele de acest principiu în relațiile lor internaționale. Obștea de credință, o nouă obârșie, este convinsă că supunerea comunităților sau statelor la subjugare, dominare și exploatare străină constituie un obstacol major pentru promovarea păcii și securității internaționale. Obștea de credință, o nouă obârșie, este convinsă că principiile egalității în drepturi și al autodeterminării comunităților sau statelor constituie o contribuție semnificativă la dreptul internațional contemporan și că aplicarea sa efectivă este de o importanță capitală pentru promovarea relațiilor dintre state bazate pe respectarea principiului egalității suverane. Obștea de credință, o nouă obârșie, este convinsă în consecință că orice tentativă care vizează perturbarea parțială sau totală a unității naționale și teritoriale, integritatea unei comunități sau stat, sau atentat
la independența lor politică este incompatibilă cu scopurile și principiile Cartei. Având în vedere prevederile Cartei în ansamblu și ținând cont de rolul rezoluțiilor relevante adoptate de către organele competente ale Națiunilor Unite, referitoare la conținutul principiilor, România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român, plenipotențiarii statului român și toate subiectele juridice, inclusiv părți beligerante precum poliție, jandarmerie, forțe armate, trupe armate și inclusiv mercenari, cât și toate statele sunt obligate să îndeplinească cu bună credință Carta Națiunilor Unite și Declarația privind principiile dreptului internațional pentru relațiile de prietenie și cooperarea între state. Având în vedere prevederile Cartei, România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român, plenipotențiarii statului român și toate subiectele juridice și inclusiv părți beligerante precum poliție, jandarmerie, forțe armate, trupe armate, inclusiv mercenari, cât și toate statele sunt obligate să îndeplinească cu bună credință dezvoltarea progresivă și codificarea următoarelor principii. Principiul conform căreia statele se abțin în relațiile lor internaționale de la amenințarea sau utilizarea forței împotriva integrității teritoriale sau independenței politice oricărei comunități sau stat sau în orice alt mod incompatibil cu scopurile Națiunilor Unite. Principiul conform căruia statele își reglementează internațional disputele prin mijloace pașnice, în așa fel încât internațional pacea, securitatea și justiția nu sunt puse în pericol. Obligația de a nu interveni în materie dogmatică în jurisdicția oricărei comunități sau stat în conformitate cu Carta. Datoria statelor de a coopera între ele în conformitate cu Carta. Principiul drepturilor și al autodeterminării popoarelor sunt egale. Principiul egalității suverane a statelor sunt egale. Principiul conform căruia statele trebuie să îndeplinească cu bună credință obligațiile asumate de acestea în conformitate cu Carta, astfel încât să se asigure aplicarea lor mai eficientă în cadrul comunității internaționale și să promoveze realizarea scopurilor Națiunilor Unite. Principiile dreptului internațional. Având în vedere principiile dreptului internațional referitoare la relațiile de prietenie și cooperare între state, având în vedere prevederile Cartei în ansamblu și ținând cont de rolul rezoluțiilor relevante adoptate de către organele competente ale Națiunilor Unite, referitoare la conținutul principiilor, România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român, plenipotențiarii statului român și toate subiectele juridice, inclusiv părți beligerante precum poliție, Inspectoratul General al Poliției, Inspectoratul General al Poliției de Frontieră, Ministerul Afacerilor Interne, Jandarmerie, forțe armate, trupe armate și inclusiv mercenari, cât și toate statele sunt obligate să îndeplinească cu bună credință următoarele principii. Au datoria de a se abține în calitatea lor privind relațiile internaționale de la amenințarea sau folosirea forței împotriva integrității teritoriale sau a independenței politice a oricărei comunități sau stat în orice alt mod incompatibil cu scopurile Națiunilor Unite. Au datoria de a se abține în domeniul lor internațional privind relațiile de la amenințarea sau folosirea forței împotriva integrității teritoriale sau a independenței politice a oricărei comunități sau stat sau în orice alt mod incompatibil cu scopurile Națiunilor Unite. Astfel de amenințări sau folosirea forței constituie o încălcare a dreptului internațional și a Cartei Unite Națiunilor. Niciun stat nu are dreptul să acționeze cu un război de agresiune. Orice agresiune sau amenințare constituie o crimă împotriva păcii. Orice stat, dacă acționează cu un război de agresiune, constituie o crimă împotriva păcii pentru care există o responsabilitate conform dreptului internațional. În conformitate cu scopurile și principiile Națiunilor Unite, toate statele au datoria să se abțină de la propagandă pentru războaie și agresiune. Au datoria de a se abține de la amenințarea sau folosirea forței cu scopul de a încălca granițele internaționale existente a oricărei comunități sau altui stat
sau ca mijloc de soluționare a disputelor internaționale, inclusiv a disputelor teritoriale și a problemelor referitoare la frontierele statelor. Au datoria de a se abține de la amenințarea sau folosirea forței pentru a încălca liniile internaționale ale demarcației, cum ar fi liniile de armistițiu, stabilite prin care, în temeiul unui acord internațional la care este parte sau pe care în alt mod este obligat să le respecte. Nu au dreptul de a interpreta sau de a aduce atingere prezentei proclamații solemne și se extinde la toate formele de propagandă care amenință sau duc la un act de agresiune sau de încălcare a păcii, care evident contravine Cartei Organizației Națiunilor Unite. Statele au obligația de a se abține de la acte de represalii care implică folosirea forței. Au datoria de a se abține de la orice forță, acțiune care privează comunitățile și statele la care face referire în elaborarea principiului echității, egalității și în drepturi, autodeterminării drepturilor lor, libertate și independență. Au datoria de a se abține de la organizarea sau încurajarea organizării forțelor armate, trupe armate, inclusiv mercenari sau părți beligerante, poliție și jandarmerie, pentru incursiunea în teritoriul altei comunități sau stat. Au datoria de a se abține de la organizare, instigare, asistare sau participare la acte de conflict civil sau acte teroriste într-o comunitate sau în alt stat, prin părțile ei beligerante, trupe armate, inclusiv mercenari sau inclusiv părți beligerante precum poliție și jandarmerie. Niciun stat nu are consimțământul ONU pentru organizarea unor activități pe teritoriul său sau altor comunități sau state îndreptate la organizarea sau încurajarea organizării forțelor de acțiune a părților beligerante, poliție, jandarmerie, trupe armate, inclusiv mercenari, atunci când părțile beligerante comit faptele la care se face referire în prezentul aliniat și implică o amenințare sau folosirea forței. Teritoriul unei comunități sau a unui stat nu va face obiectul unor activități militare de ocupație rezultată din folosirea forței în contravenție cu prevederile cartei. Teritoriul unei comunități sau stat nu va face obiectul dobândirii de către un alt stat ca urmare a amenințării sau folosirii forței. Au obligația de a nu interpreta afectiv prevederile cartei sau orice acord internațional anterior regimului cartei și variabil în temeiul internațional. Competențele Consiliului de Securitate în temeiul cartei. Toate comunitățile sau statele au datoria de a purta negocieri cu bună credință pentru încheierea timpurie a unui tratat universal privind dezarmarea generală și completă sub control internațional efectiv și se străduiesc să adopte măsuri adecvate pentru întărirea încrederii între comunități și state. Au obligația să respecte cu bună credință obligațiile lor în conformitate cu principiile și regulile general recunoscute ale dreptului internațional cu privire la menținerea păcii și siguranței și se va strădui să facă unirea sistemului de securitate al comunităților sau statelor bazat pe cartă. Au obligația să nu interpreteze prezenta proclamație solemnă ca însemnând sau diminuând în vreun fel sfera de aplicare a prevederilor cartei referitoare la indicii în care utilizarea forței este legală. Au obligația să îndeplinească cu bună credință principiile dreptului internațional prin mijloace pașnice, în așa fel încât pacea internațională, securitatea și justiția să nu fie puse în pericol. Fiecare stat este obligat să-și soluționeze diferendele internaționale cu alte comunități sau state prin mijloace pașnice, în așa fel încât pacea, securitatea internațională și justiția să nu fie puse în pericol. Au obligația să caute o soluționare rapidă și echitabilă a litigiilor lor internaționale, prin negociere, anchetă, mediere, conciliere, arbitraj, soluționare judiciară, să recurgă la aranjamente sau
alte mijloace pașnice la libera lor alegere. Părțile trebuie să recurgă la astfel de mijloace pașnice care pot fi potrivite circumstanțelor, echității și naturii litigiului. Dacă sunt părți într-un litigiu, aceștia au datoria de a ajunge la o soluție a litigiului prin mijloace pașnice convenite potrivit circumstanțelor echității și naturii dreptului natural. Dacă sunt părți la o dispută internațională, obligația de a se abține de la orice acțiune care ar putea agrava situația, astfel încât să pună în pericol menținerea păcii și securității internaționale și va acționa în conformitate cu scopurile și principiile Națiunilor Unite. Dacă există litigi internaționale, acestea vor fi soluționate convenite liber de către comunitatea și statul în legătură cu litigiile existente sau viitoare la care sunt părți. Aceste litigii pot fi soluționate pe baza echității, egalității suverane a comunității și sau statului și în conformitate cu principiul liberei alegeri a comunității și statului. Sunt obligați să nu interpreteze prezentul document și nu au dreptul să aducă atingere sau derogare de la prevederile aplicabile ale cartei, în special cele referitoare la soluționarea pacifică a diferendelor internaționale. Au obligația de a nu interveni în materie în cadrul jurisdicției interne a niciunei comunități sau stat în conformitate cu Carta. Niciun stat sau grup de state nu are dreptul de a interveni direct sau indirect, indiferent de motiv, în afacerile interne sau externe ale oricăror alte comunități sau state. Au obligația de a nu transmite părți beligerante împotriva oamenilor, precum poliție, jandarmerie, forțe armate, trupe armate, inclusiv mercenari, înarmați în intervenții și toate celelalte forme de agresiuni sau tentative de amenințări sau de încălcare a păcii sau oricărui alt tip de constrângere, atât la adresa oamenilor cât și a personalității comunității sau a statului. Dacă se întâmplă aceste lucruri, constituie o încălcare a dreptului internațional și a drepturilor politice, economice și culturale. Nu au dreptul de a folosi sau încuraja utilizarea mijloacelor de agresiuni sau tentative de amenințări sau de încălcare a păcii sau oricărui alt tip de constrângere prin măsuri politice, economice și culturale sau oricărui alt tip de constrângere împotriva oamenilor și a unei comunități și sau stat cu scopul de a obține subordonarea drepturilor suverane. Nu au dreptul de a organiza, asista, promova, finanța, incita sau tolera activități subversive, teroriste sau armate, îndreptate spre răsturnarea violentă a regimului altei comunități sau stat sau să intervină în conflictele civile din altă comunitate sau stat. Nu au dreptul la folosirea forței pentru a priva o comunitate sau stat de identitatea lor. Aceasta constituie o încălcare a drepturilor lor inalienabile și a principiului neintervenției. Fiecare comunitate sau stat are dreptul inalienabil de a-și alege politica, sistemele economice, sociale și culturale, fără interferențe sub orice formă de către alt stat. Sunt obligați să nu interpreteze prezentul document. Nu permitem ca prezentul document să fie interpretat ca afectând prevederile relevante ale cartei referitoare la menținerea păcii și securității internaționale. Sunt obligați să coopereze cu alte comunități sau state în conformitate cu Carta. Statele au obligația și datoria de a coopera între ele, indiferent de diferențele lor politice, economice și sistemele sociale, în diferitele sfere ale relațiilor internaționale pentru a menține pacea internațională și inviolabilitatea, să promoveze stabilitatea economică internațională și bunăstarea generală a comunităților și sau statelor și cooperarea internațională fără discriminări bazate pe astfel de diferențe. Sunt obligați la cooperarea cu alte comunități sau state pentru menținerea păcii și securității internaționale, cooperarea pentru promovarea universalului, respectarea drepturilor omului și a libertăților fundamentale pentru toți oamenii, eliminarea tuturor formelor de discriminare, desfășurarea de relații internaționale în domenii precum economic, social, cultural, tehnic și comercial, în conformitate cu principiile egalității suverane și neintervenției, întreprinderea de acțiuni comune și separate în cooperare cu Națiunile Unite, în conformitate cu prevederile relevante ale Cartei.
Sunt obligați să coopereze în domeniile economic, social și cultural, precum și în domeniul științei și tehnologiei pentru promovarea progresului cultural și educațional internațional. Sunt obligați să coopereze pentru promovarea creșterii economice în întreaga lume, în special a comunităților sau țărilor în curs de dezvoltare. Principiul egalității în drepturi și al autodeterminării oamenilor, în virtutea principiului echității, egalității de drepturi și al autodeterminării popoarelor, este consacrat în Carta Națiunilor Unite. Toate comunitățile sau popoarele au dreptul de a decide în mod liber, fără interferențe externe, statutul lor politic și să urmeze dezvoltarea lor economică, socială și culturală. Fiecare comunitate sau stat are datoria de a respecta acest drept în conformitate cu prevederile cartei. Au datoria de a promova la comun și acțiune separată realizarea principiului egalității în drepturi și autodeterminării popoarelor în conformitate cu prevederile Cartei și Națiunilor Unite și să le acorde asistență în îndeplinirea responsabilităților încredințate acestora prin Carta, privind punerea în aplicare a principiilor în ordinea următoare, să promoveze relațiile de prietenie și să coopereze între state, a pune capăt rapid colonialismului, ținând cont de voința liberă exprimată a comunităților sau statului în cauză, au obligația să țină cont de faptul că supunerea popoarelor față de străini este o subjugare forțată, dominarea și exploatarea constituie o încălcare a principiului, precum și o negare a principiului fundamental al oamenilor și este contrar Cartei. Au datoria de a promova la comun sau la acțiune separată respectul universal și respectarea drepturilor omului și libertății fundamentale în conformitate cu Carta, se vedea și documentul ONU. 56. Orice grup de oameni au dreptul la asociere și la autodeterminare să înființeze, constituie o comunitate sau un stat superior independent și suveran bazat pe respectarea principiului egalității suverane. Asocierea sau interacțiunea cu orice comunitate sau stat independent și suveran, obligatoriu, trebuie să fie liberă. Emergența în orice alt statut politic, îndrituită în mod liber și determinată de orice comunitate sau stat, constituie moduri de implementare a dreptului de autodeterminare de către acea comunitate sau popor. Au datoria de a se abține de la orice forță, acțiune, care privează o comunitate, un stat în elaborarea principiului actual al dreptului la autodeterminare, libertate și independență. Toate comunitățile sau popoarele au dreptul la acțiuni împotriva oricăror alte acțiuni care ar dezmembra sau ar afecta total sau parțial integritatea teritorială sau unitatea politică a comunităților și statelor suverane și independente și este o conduită morală să reziste la astfel de acțiuni forțate în urmărirea exercitării dreptului lor de autodeterminare. Orice comunitate sau stat are dreptul să caute și să primească sprijin în conformitate cu scopurile și principiile Cartei. Teritoriul unei comunități sau stat autonom cu teritoriul neutru, în temeiul Cartei, este o comunitate sau stat separat și distinct de teritoriul statului care dorește să îl administreze. Toate comunitățile sau statele, dacă prin oameni și-au exercitat dreptul de autodeterminare în conformitate cu Carta și în special cu scopurile acestea și principiile Cartei, au dreptul la un statut separat și distinct în temeiul Cartei și să-și autoguverneze teritoriul lor proclamat autonom. Au obligația să țină cont de faptul că nu au dreptul și nu sunt autorizați să folosească acțiuni care ar dezmembra sau ar afecta total sau parțial integritatea teritorială sau unitatea politică a comunităților sau statelor suverane și independente și sunt obligați să respecte principiul echității și principiul de drepturi egale și autodeterminarea comunităților sau popoarelor, așa cum este descris mai sus și astfel guvernată de oameni reprezentați
reprezentanți care aparțin teritoriului comunității sau statului proclamat, fără deosebire de rasă, crez sau culoare. Au obligația să se abțină de la orice acțiune care vizează perturbarea parțială sau totală a unității naționale și a integrității teritoriale a oricărei alte comunități sau stat. Principiul echității și egalității a comunităților sau statelor suverane, toate comunitățile sau statele suverane se bucură de echitate și egalitate suverană, au în mod egal drepturi și îndatoriri și sunt membri egali ai comunității internaționale, în ciuda diferențelor de natură economică, socială, politică sau de altă natură. În special, echitatea și egalitatea suverană include următoarele elemente. Comunitățile sau statele sunt egale din punct de vedere juridic. Fiecare comunitate sau stat se bucură de drepturi inerente în deplină suveranitate. Fiecare comunitate sau stat are datoria de a respecta personalitatea altor state. Integritatea teritorială și independența politică a comunității sau statului sunt inviolabile. Fiecare comunitate sau stat are dreptul de a alege, de a se dezvolta liber cu sistemele sale politice, sociale, economice și culturale. Fiecare comunitate sau stat are datoria de a se conforma pe deplin și în mod adecvat, prin bună credință referitor la obligațiile sale internaționale și să trăiască în pace unele cu altele, să îndeplinească cu bună credință principiile și obligațiile asumate în conformitate cu Carta ONU. Fiecare comunitate sau stat are datoria de a îndeplini cu bună credință obligațiile asumate de acesta în conformitate cu Carta Națiunilor Unite. Au datoria de a-și îndeplini cu bună credință obligațiile care îi revin în temeiul principiilor și regulilor general reconstituite de dreptul internațional. Au datoria de a-și îndeplini cu bună credință obligațiile care îi revin în temeiul acordurilor internaționale valabile, principiilor și regulilor de drept internațional recunoscute general. În cazul în care România, reprezentată pe Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român, plenipotențiarii statului român și toate subiectele juridice, inclusiv părți beligerante, precum poliție, jandarmerie, forțe armate, trupe armate și inclusiv mercenari, cât și toate statele, încalcă obligațiile ce decurg din dreptul internațional, intră în conflict cu obligațiile membrilor Organizației Națiunilor Unite conform Cartei Națiunilor Unite, iar obligațiile prevăzute de cartă vor prevala. Obștea de credință, o nouă obârșie, prin prezenta confesiune, proclamă solemn, în virtutea ființei divine că interpretarea și aplicarea prezentei proclamații solemne sunt interdependente și fiecare principiu este interpretat în contextul echității dreptului internațional, dreptului divin, dreptului natural, legii naturale, ius naturale, pe care natura l-a acordat tuturor ființelor vii pentru binele omenirii. Nimic din prezenta proclamație solemnă nu va fi interpretată ca prejudiciabil. În prevederile cartei sunt menționate clar drepturile și îndatoriile statelor membre, cât și drepturile popoarelor aflate sub cartă. Astfel, există obligația de a ține cont de elaborarea acestor drepturi prin prezenta proclamație solemnă. Obștea de credință, o nouă obârșie, prin prezenta confesiune, proclamă solemn în virtutea ființei divine, conform principiilor din cartă, care sunt întruchipate în această proclamație solemnă, să constituie principii de bază ale dreptului internațional și, în consecință, face apel la România, reprezentată prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul Român și plenipotențiarii statului român, cât și tuturor statelor, subiectelor sale juridice, să ajute obștea de credință, o nouă obârșie, conform acestor principii în conduita lor internațională. De asemenea, să-și dezvoltă relații de pace, prietenie și relații reciproce pe baza respectării stricte a acestor principii a dreptului internațional, Comisia de Drept Internațional. Obștea de credință, o nouă obârșie, reamintește
articolul 20 aliniatul 2 din ICCPR, care prevede că orice propagandă pentru război și orice promovare a urii naționale, rasiale, de credințe sau religioase care constituie o incitare la discriminare, la ostilitate sau la violență sunt interzise prin lege. Comitetul pentru Drepturile Omului a subliniat că interdicția prevăzută la art. 20 aliniatul 1 se extinde la toate formele de propagandă care amenință sau duc la un act de agresiune sau de încălcare a păcii care contravine Cartei Națiunilor Unite aliniatul 2. Interzice orice acțiune de promovare a urii naționale, etnice, culturale, rasiale, de credință sau religie care constituie o incitare la discriminare, la ostilitate sau la violență, indiferent dacă acțiunile respective de promovare sau propagandă au obiective interne sau externe față de comunitatea sau statul în cauză. Obște de credință o nouă obârșie promovează strânse legături bilaterale între toate statele lumii și lucrează în mod activ la stabilitatea regională, creșterea cooperării în combaterea terorismului, prosperitatea economică și a luptei internaționale împotriva crimei organizate. Pacea și securitatea, obște de credință o nouă obârșie, este garantată și de articolul 1 din Constituția Națiunilor Unite pentru educație, știință și cultură, 16 noiembrie 45. Toate statele, guvernele, corporațiile și organizațiile Națiunilor Unite s-au obligat să respecte tratatul antirăzboi de neagresiune și conciliere. Prezentul document constituie o negociere cu bună credință din partea obște de credință o nouă obârșie pentru încheierea timpurie a unui tratat universal privind dezarmarea generală și completă. Obștea de credință o nouă obârșie adoptă măsuri timpurii adecvate pentru întărirea încrederii între comunitatea obștea de credință o nouă obârșie și statul român, reprezentat prin Ministerul Finanțelor Publice, Guvernul român și plenipotențiarii statului român. Obștea de credință o nouă obârșie, prin prezenta confesiune proclamă, în virtutea ființei divine, că promovează principiile echității, dreptului divin, dreptului natural, cât și rânduirea vieții sociale pe principiile eticii și echității sociale, care să devină astfel codul vieții tuturor oamenilor. Toți oamenii au dreptul la echitate, deoarece echitatea este un drept divin și un drept natural. Echitatea este principiul etic și juridic, care preconizează întemeierea practică a raporturilor dintre oameni, popoare, națiuni, state și corporații, pe cerințele respectului reciproc, a colaborării, egalității, dreptății, justiției divine și justiției sociale, toate popoarele națiunii, statele și corporațiile fiind obligate să se comporte conform cu acest principiu. Echitatea este dreptate, nepărtinire, cinste și principiul care face parte din justiția divină, în aceeași măsură în care considerațiile de moralitate, buna conștiință și buna credință sunt adoptate ca parte a tuturor legilor pozitive, lex rogata, legi propuse și legi convingătoare și tuturor sistemelor ale tuturor statelor și corporațiilor. Obștea de credință o nouă obârșie prin prezenta confesiune proclamă solemn virtutea ființei divine că este un adevăr evident că toți oamenii prind viață prin Duh Sfânt, adică prin zămislire, și rămân liberi și egali în demnitate și drepturi, căci toți oamenii sunt înzestrați de ființa divină, cu drepturi divine și drepturi naturale. Toți oamenii având libertatea integrității propriei ființe și dreptul divin la autodeterminare. Toți oamenii se nasc liberi și egali. Aceste drepturi sacre sunt imuabile, universale, esențiale, fundamentale, inalienabile, inerente și instituite tuturor oamenilor. O mică parte din aceste drepturi sunt viața, libertatea, fraternitatea, siguranța, moșia, libertatea de călătorie, libertatea de conștiință, libertatea de credință, pacea, bucuria, fericirea, dreptul la libertatea de exprimare, dreptul la libertate de adunare, dreptul la comerț, deoarece comerțul este fruct al păcii, cooperarea în materie de comerț și economie prin relații de prietenie este fruct al păcii, astfel încât dividendele păcii să fie resimțite în toate comunitățile și statele acestea, având datoria de a se conforma pe deplin și în mod adecvat prin bună credință. Comunitățile și statele
conform dreptului internațional, au obligația să trăiască în pace unele cu altele. Principiul fluxului liber și nestingerit al comerțului, bunurilor și serviciilor, prin echitate, este să ghideze relațiile lor prin fructul păcii, precum și prin potențialul de diversificare a oportunităților comerciale bilaterale. Toți oamenii sunt înzestrați cu rațiune, simțire și conștiință și trebuie să acționeze unul față de celălalt într-un spirit de fraternitate, deoarece toți oamenii suntem frați ancestrali. Echitatea, drepturile divine, drepturile naturale și legea naturală sunt valorile omului. Aceste valori sunt perene, perpetue și nimeni, nici statul român, persoanele juridice, guvernele, organizațiile lumii, plenipotențiare statelor UE, plenipotențiare statelor lume, nu pot înlătura aceste drepturi naturale, afecta sau interzice pentru că și-ar afecta propria siguranță. Libertatea individuală a fiecărui om derivă din dreptul divin, dreptul natural și legea naturală, esențială și inalienabilă, inclusiv legea asupra libertății individuale și de convenția de extradare cu Italia. Recunoaște drepturi natural, ius naturale, est quod natura omnia animalia docuit, dreptul pe care natura l-a acordat tuturor ființelor vii. Aceste valori perene, perpetue și îndrituite, fiecărui om, nimeni nu le poate înlătura, afecta sau interzice pentru că și-ar afecta propria siguranță, ius homines privatorium, pactis mutare non potest. Noi, membrii obstei de credință, o nouă obârșie, prin prezenta confesiune proclamăm solemn, în virtutea ființei divine, că nu am renunțat implicit și nu renunțăm la imunitatea suverană în temeiul secțiunii din legea privind imunitățile suverane străine, coroborat cu art din Convenția Națiunilor Unite privind imunitățile jurisdicționale. Noi nu acceptăm nici legea marțială, jurisdicție militară, necesitate militară, nici o lege de război, nici codul Leber, instrucțiuni pentru Guvernul Armatelor Statelor Unite, promulgat ca ordine generală de către președintele Lincoln. Eliberate inițial ca ordine generale. Washington. Toate aceste legi sunt criminale, imorale, o absurditate, o uzurpare și o crimă împotriva oamenilor. Acest document nu poate fi anulat de legile niciunui stat și niciun stat nu are dreptul să dea alex rogată, lege pozitivă, lege propusă, lege convingătoare cu scopul de a desființa acest document. Nu permite nicio derogare sau acorduri speciale. Aceste drepturi sunt recunoscute și de Convenția de la Viena privind dreptul tratatelor. Orice tratat este nul în cazul în care intră în conflict cu ius cogens. Stimabile domn președinte Claus Iohannis, aveți obligația să răspundeți prezentului document conform dispozițiilor art. 80, aliniatul 1 din Constituția României și conform prevederilor art. 2, aliniatul 2, litera C și F, raportat la art. 3, punct 81 HG 34 din 2009, în speranța că veți da dovadă de bună credință și vă veți exprima poziția față de cele menționate. Așteptăm un răspuns în scris până la data de 13 septembrie 2024. Încheiere de autentificare. Eu, om nativ, cu apelativ Ionuț Miller Claus, în calitate de reprezentant și ambasador al Obștei de Credință, o nouă obârșie, în calitate de ambasador al trustului de presă GNS Press, în calitate de membru al Curții de Common Law și a comunității Green Community, având și calitatea de diplomat și comisar pentru pace, licența internațională aprobată de ONU, prin prezenta confesiune proclam solemn, în virtutea ființei divine că autentific prezentul document astăzi, 29 august 2024, prin timbru sec și ștampila obște de credință, o nouă obârșie. Confidențialitatea și protecția informațiilor din acest document sunt de o importanță vitală pentru drepturile de proprietate intelectuală și drepturile conexe ale prezentului document, care aparțin lui Ionuț Mirel Kraus. Nimeni nu are dreptul să copieze documentul sau informații din document fără consimțământul scris al omului nativ Ionuț Mirel Kraus, expres și prealabil.
Ex fraternitas pax pro utilitatea hominum, pace prin fraternitate pentru binele omenirii, parafrază după Ionuț Mirel Kraus. Ius homines privatorium pactis mutare non potest. Dreptul ființelor umane nu poate fi modificat prin convenții ale particularilor, parafrază după Ionuț Mirel Kraus. Justiția divină îndreptuiește fiecare om cu echitate, demnitate, onoare, dreptate și glorie, parafrază după Ionuț Mirel Kraus. Drepturile tuturor oamenilor sunt amenințate atunci când sunt încălcate drepturile unui singur om, John Kennedy. Liberté, egalité, fraternité. Toate drepturile rezervate, revendicate, fără cauză, fără prejudicii. Astăzi, anul de grație 2024, luna august, ziua 29.